prima dată, păi eram bebeluș. Nu știu. Nu mai știu, că a trecut mult timp de atunci. Cred că a fost una dintre cele mai frumoase perioade, fără glumă. Și noi ne-am și apropiat foarte tare în astea 9 luni. Noi eram de foarte multă vreme împreună când am rămas însărcinată și până atunci era all fun and games, așa, și distracție. Și dintr-o dată cumva am devenit amândoi deodată responsabili de o chestie mică. Eu am decis să o însoțesc în sala de nașteri și am stat cu ea acolo până la momentul 0. Multă vreme am discutat, chiar dacă nasc natural, aș vrea să fie acolo până intru în sala de nașteri, dar odată ce intru în sala de nașteri, nu vreau să mai vină cu mine. Eu mi-am dorit de la început, adică chiar m-am bucurat când am aflat că pot să asist. Cumva nu îndrăznea nimeni să spună nu. Ar fi fost era așa o situație ingrată și nu vrea să facă nimeni pe zgrip suroaica. Noi nu hotărâsem să vin, să stau cu ea la naștere, dar văzând că a plecat toată lumea, eram lăsat eu cu ea și am rămas cu ea și am văzut că atunci am început să o doară. Vocea lui, că pe el nu mai țin minte. Că stăteam cu ochii închiși mai ales și tot spunea cum să respir, asta țin minte, că m-a ajutat foarte mult. Mi s-a spus să vorbesc mai puțin, soția mi-a spus să nu o deranjez. E foarte importantă prezența soțului, însă să nu exagereze. Mi se părea amuzant că și eu împingeam, dar nu știu ce dracu împingeam înăuntru meu. Cred că am făcut și o vânătaie, că l-am ținut atât strâns de mână, că la un moment dat el n-a mai spus nimic. 2 zile nu m-am mai simțit mâna dreaptă, a fost așa o chestie. Și am zis, zic, ce puternică ești. El a stat lângă mine și brusc a știut cum să-mi spună să respir sau ce să fac, nu știu exact de unde, dar i-a venit așa natural. Și cumva faptul că a putut să fie acolo din prima secundă, că eu chiar simt că noi am născut împreună. Mașa a avut așa un moment din ăsta de șoc, că zice, uite o mânuță! Și a început să urle. A urlat de când a ieșit, dar nu ieșise de toți, am zis, adică e o imagine pe care nu o să o uit niciodată, când s-a uitat în ochii mei, așa, și a fost minunat. Chiar a fost. E un moment de ăla, da, nu știu, e un moment. Cred că am avut un privilegiu să asist la așa ceva. Nu știu ce a văzut el în mine acolo, în momentele alea, că... Acest moment de naștere e practic toate împreună, adică e suferință, durere, bucurie, e un amalgam așa de emoții care e unic și ar fi păcat să nu fie împărtășit. Suntem o echipă, de fapt. A fost foarte mișto. A fost extraordinar. E greu de descris. Da, așa am simțit după aia. Suntem mai apropiați. S-a sudat echipa. Acolo s-a întâmplat unirea între mine și Laura, aia reală. El zice și mi se pare că așa e, că ăla e momentul de a deveni familie, știi?